monstrul ăsta aici. Păi ți-ai rupt-o, ce-ai făcut? Ți-ai rupt-o, de-aia, că aveai coajă. Stai că te dau imediat cu cremă. Tu sără? Aha. Mă să nu intri încă acum. Și e roșu acolo, ce Da. Mamă, ce este monstru. De aici nu mai e, știi că aveai și aici? Păi mi-apare mie după ce fac băi. Nu, monstru rău, că bag Oricum. la morții și în familie. Nu, de las oricum să știi că nu te ustură, o să-ți treacă. Știu că nu mă mostru așa pe mine. Da. Ia. Nu pot să mănânc. Mariana! Vrei să ți țin asta mie? Mariana! Spune-i lui Mariana că mi-e dor de ani că... Abia aștept să intru în casă să o văd, să spune lui Mariana că... Ce anume? Bine, trecă, Dani. Nu e așa, e după război mulți vitezi. Nu mare vântul, dracule. Mă apaci. O fi dragoste. Hai să aici. A fost o neînțelegere. Mă, da, ai făcut pipi în pat aseară? Ce ustură? Când ai zis că ți-apar imediat după ce să faci duș sau când? Că? Nu mai dă cu apă de aia pe față atunci. Da! Ia te fi. Cătălin, dă și tu cutiuțele alea, te rog, ca să poți să stai în parcare. Mulțumesc. Da. Seară strigheam peste gard. Mădălino, ați auzit? Eu n-am strigat niciodată peste gard și nu vreau să ratez La ocazia. 5 minute. Cum? La 5 minute. Ești la doctor? Bravo. Ce-i? Nu știu de asta. Și-a rău? Să facem mai cu ceva. Nu face rău. Poză. Au, uite cu două, hai. Nu, că vine aer cald. De unde vine? Da. Și? Îți place? Păi nu-mi place. Nu. He. Tu ai mâncat?
Afară? Da. Vreau să fac o cafea. Am băut de Lucas. Hai. Trebuie să-ți facem un schimb și... Mergem, da? Hai. Hai. Păi ce faci? Păi de ce? Știu să te ridici. De ce? Păi când zici? Ca să mă pot ridica și eu. A, poți să zici? Ce nu înțelege, mă, și pe mine nimeni? Cum mă, nu te înțelege Nu știu, nimeni? mă, nu știu. Cum te simți tu prost, așa mă simt și eu prost, că știu că toată am dreptate așa și nu înțelegi și pe mine. Dă-mi un exemplu. Toți. Și tu. Și eu când? Nu mă înțelegi așa. Dacă nu te înțelegeam de lui Cristian, nu mai eram lângă tine, cum știi, lăsăm așa. Nu, că n-am zis că niciodată. Am zis așa. Păi și eu am simțit ceva când din partea ta. Păi da, dar la mine știi că e altceva. Am ceva acum. Adică eu știu în sinea mea că am dreptate și știu că ai dreptate. Și tu te enervezi așa. Tu știi că eu nu sunt ca să fiu împotriva ta sau ceva de genul. Și că te iubesc și nu ți-aș vrea rău, dar în unele chestii asta trebuie să dai tu seama, nu trebuie să-ți spun eu care, cum. Asta încerc eu să nu stărănesc pe tine, să te fac să te simți supus. Da, asta mă enervez că nu mă înțelegi pe mine. Tu până acum nu mi-ai zis toate lucrurile astea. Nu am vorbit despre asta. Și nu e important. Și contează foarte mult să vorbim despre tot. Asta eu, Așa. Da, să nu Păi spun nu că asta dacă vreau. tu îmi zici asta, acum ai o scuză, dacă să faci data viitoare Nu? la fel. Păi Măcar ce? fel. Păi nu, Păi cum nu? Zi. ce o să fac data viitoare la fel? Nu, că Știi cum asta sunt eu. Bine, bă, am dat astăzi așa, mai așa. Dar tu știi că eu nu știu care, că da, și nu știu cum să spun. În sinea mea știu că ai dreptatea adevărată, știi? Gen. Și dacă mă întreabă, da, zic așa, nu pot să o dau pe ocoliță sau să spun altă chestie când eu știu că, bă, aia e. Acum Asta ce vreau te să zic. interesează? Păi asta, n-am vrut ca să mai mă bag eu între voi, ca Da, să asta zici.